Iau cum se zice amestec. Așa. Eu strage carte, 2 ori de frită. Nu, doar una. Doar una? Rețină, arată și prietenii tale și la mine. Gata? Da. Era gata de mult. Te pun aici. Așa. Ai reținut ce carte era? Da, da. Sunt noi, că dacă nu le semnăm. Acum încerc să găsesc cartea într-un mod mai nou. Ce anume? Asta e? Deci sunteți un pic mâine? Mâine, să ne știți un pic. Mâna aici. Și mâna aici. Nimeni nu poate să scoate cartea de acolo, corect? Vrei să puși tu mâinile, te rog frumos? Tot așa? Tot așa, perfect. Cred că în momentul de față nu poate să scoate nimeni cartea de acolo, da? Ce anume? Nu poate să scoate nimeni asul ăla de acolo, da? Da. Te-ai Tare!